Cei mai mulți bani din bugetul de venituri și cheltuieli de la Societatea Națională de Închideri Mine Valea Jiului sunt alocați pentru închiderea celor trei unități miniere neviabile. Guvernul a aprobat în cadrul ședinței săptămânale bugetul de venituri și cheltuieli pentru Societatea de Închideri de Mine. Acesta este unul echilibrat, cheltuielile fiind egale cu veniturile și profitul fiind zero. Responsabilii societății spun că cei mai mulți bani din buget revin activității de închidere a celor trei unități miniere neviabile. Bugetul de venituri și cheltuieli a Societății Naționale de Închideri este un buget echilibrat, adică un buget cu profit zero în care veniturile sunt egale cu cheltuielile. După cum ați observat în proiectul de buget aprobat de guvern, se ridică la aproximativ 259 de milioane veniturile, cheltuielile fiind tot atâta. Ca și o structurare pot să vă spun că avem ajutorul de stat, componenta ajutor de stat care este în valoare de 173 de milioane și componenta veniturilor societății care se ridică undeva la 85 de milioane. Din cele 173 de milioane ale ajutorului de stat, avem 122 de milioane reprezentând ajutor de stat pentru acoperirea costurilor de producție, 51 de milioane reprezentând ajutor de stat pentru costuri excepționale și anume plăți compensatorii, facilități pentru pensionari, lucrări de închideri mine, reconversie profesională, din care componenta cea mai semnificativă este partea de lucrări închideri mine, undeva în valoare de 28 de milioane lei. Și disponibilizările sunt incluse în noul buget. Pentru cele 250 de persoane care vor părăsi sistemul minier în acest an, a fost alocată o sumă de peste 9 milioane de lei. Disponibilizații, după cum am mai spus, au prevăzută suma de 9.523 de milioane. La momentul întocmirii planului de disponibilizare, de comun acord cu sindicatele, vom stabili cuantumul plăților compensatorii, dar nu mai mic față de cel de anul trecut. Prin hotărârea adoptată de guvern s-a aprobat bugetul de venituri și cheltuieli pentru anul 2014 al Societății Naționale de Închideri Mine Valea Jiului S.A. Veniturile totale estimate se ridică la 259.122 de lei, iar cheltuielile totale la 259.122 de lei. Sporul de pericol al ortacilor de la Societatea Națională de Închideri Mine Valea Jiului, negociat din luna mai. Pentru că Societatea Națională de Închideri Mine Valea Jiului are aprobat deja bugetul de venituri și cheltuieli, conducerea împreună cu sindicatul reprezentativ vor trece la negocierea sporului de pericol. Suntem într-o analiză, l-avem prins în acest buget de venituri și cheltuieli, chiar acum lucrăm la o analiză pentru că vom intra în negocieri de luna viitoare cu sindicatele cu privire la sporul de pericol. După negocieri ulterioare cu sindicatele se va stabili cuantumul sporului de periculozitate. Tot din luna mai se va trece și la negocierea unui nou contract colectiv de muncă pentru angajații de la această societate. Conducerea încearcă să mențină neschimbate drepturile acestora. Facem o analiză a cheltuielilor făcute în primele 4 luni, aproximativ 4 luni, că putem spune că și aprilie putem include. Vedem cheltuielile făcute în această perioadă, ne facem niște estimări și deschidem negocierile cu sindicatele cu privire la sporul de pericol. Toate facilitățile prinse anul trecut, în anul 2013, au fost prinse și în 2014. Am ținut cont de prevederile legislative și am prins o majorare a sporului de pericol în bugetul de venituri și cheltuieli. Cuantumul îl vom stabili prin negocieri cu sindicatele. Societatea Națională de Închideri Mine Valea Jiului, în bugetul de venituri și cheltuieli pentru acest an, a prevăzut majorarea sporului de pericol de la 700 la 850 de lei. La noapte, când ceasul va bate ora zero, va începe campania electorală pentru alegerile europarlamentare. Nu au fost aduse modificări noi legate de acest scrutin. Partidele politice vor putea să amplaseze banerele și afișele în locurile special amenajate. Potrivit legii 33/2007 pentru alegerea membrilor din România în Parlamentul European și a hotărârii Guvernului 80/2014,
privind aprobarea programului calendaristic de organizare a alegerilor europarlamentare. De mâine, 25 aprilie, începe campania electorală, care se va termina în 24 mai, sâmbătă, cu o zi înainte de euroalegeri, la ora 7 dimineața. Ca noutăți, nu pot să spun că sunt, pentru că ca și reglementare, din 2007 campania electorală este reglementată la fel prin legea 33. În ceea ce ne privește pe noi ca autoritate locală, domnul primar de fapt a emis dispoziția privind locurile speciale de afișaj electoral. Acestea sunt în număr de 7 amplasamente, respectiv la Liceul Teoretic, la Casa Studențească, Școala Gimnazială Ighe Duca, sediul vechi, în strada Dacia, în zona Colonie, intersecția străzii Oituz cu strada Independenței, piața Dacia în cartierul Aeroport și în zona blocului ANL, practic amplasamentele cunoscute, care au fost folosite și până în prezent. O parte dintre partidele politice care au candidați pentru Parlamentul European s-au grăbit și au obținut și autorizațiile necesare pentru adunările generale ce vor avea loc pe raza localității. Prima cerere pe legea 60 privind adunările publice a depus-o Partidul Social Democrat, Organizația Petroșani, care a fost și avizată în Comisia Locală de avizare a cererilor de organizare a adunărilor publice. Este prima. De asemenea, au fost depuse la Serviciul de Urbanism solicitări pentru certificat de urbanism în vederea amplasării de banere electorale. Au fost emise mai multe certificate de urbanism pentru mai multe formațiuni politice. Ca și la alegerile din anii trecuți, la Petroșan se va putea vota în 26 de secții. Toate locațiile rămân schimbate. Campania electorală începe în data de 25 aprilie, ora 0, și se va încheia în data de 24 mai, ora 7. Debitele apelor sunt scăzute în continuare. Deși în ultimele zile au căzut precipitații destul de însemnate cantitativ, în Valea Jiului nu există probleme din acest punct de vedere. Până mâine seară, zona este sub atenționare de cod galben de precipitații. După ploile de până acum, Jiul de vest a crescut cu 14 cm, iar cel de est cu 2 cm. Din punct de vedere hidrologic, intrăm sub incidența codului galben de azi noapte de la ora 2 până mâine la ora 18. Precipitațiile înregistrate de stația hidrologică Petroșani au fost cele maximale de 22,8 litri pe Jiul de vest și s-a înregistrat o creștere a cotei cu 14 cm, iar pe Jiul de est precipitațiile au fost mult mai reduse, respectiv de 11,7 litri pe metru pătrat, tot în decurs a 6 ore, cota crescând doar cu 2 centimetri. Ce pot să vă spun? Datele sunt preluate de către stația hidrologică la 3 ore. Până în momentul actual, probleme deosebite nu sunt. Albiile pot prelua în continuare precipitațiile care se anunță. Deocamdată totul este, situația este monitorizată și nu sunt probleme deosebite. Chiar dacă precipitațiile au fost abundente, debitele râurilor din Valea Jiului sunt încă scăzute. Debitele până acum au fost scăzute, după cum v-am spus și ați văzut, cotele nu au crescut în mod alarmant, deci dacă plouă în continuare, nu putem fi siguri în situația în care va ploua foarte mult într-un timp foarte scurt, atunci pot apărea local probleme. Avertizarea de cod galben de precipitații este în vigoare până vineri seară la ora 18.
Vineri, 25 aprilie, Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă Hunedoara organizează o nouă bursă a locurilor de muncă. În vederea acțiunii de mâine, reprezentanții Agenției Locale din Petroșani au contactat 27 de agenți economici, 5 dintre aceștia confirmându-și participarea la manifestare. În ceea ce privește locurile de muncă, numărul acestora va fi de 51 în diverse domenii de activitate. Printre acestea se numără confecțiile, construcțiile, asigurările sau silvicultura. Deci avem 51 de locuri de muncă vacante înregistrate până în momentul de față, în domeniul construcțiilor, în servicii, au apărut câteva locuri de muncă în construcții și în silvicultură. Pe de altă parte, în ceea ce privește oferta de locuri de muncă oferite în Uniunea Europeană, numărul acestora continuă să se situeze la cote extrem de reduse. Din păcate, locurile de muncă din sănătate sunt destul de reduse. Anul acesta am avut chiar foarte puține locuri și doar pentru personal cu înaltă calificare. Marea majoritate a locurilor erau în domeniul sistemului de sănătate. În ceea ce privește bursa locurilor de muncă de mâine, aceasta va fi organizată la sediile agențiilor locale din Petroșani, Vulcan și Lupeni, cu începere de la ora 9. Avram Iancu, bibliotecarul din Petroșani, care intenționează să străbată în acest an, în not, canalul Mânecii, continuă programul de pregătire pentru acest eveniment. Chiar dacă vremea din ultimele zile a fost neprielnică, datorită ploilor și căderilor de grindină, acesta și-a continuat programul de antrenament pe lacul Știurț din zona Maleia. Asta, ținând cont de faptul că duminică, sportivul va lua cu asalt lacul de la Valea de Pești. Duminică va fi primul antrenament de anduranță mai mare. Voi traversa lacul de la barajul de la Valea de Pești. Ai primit aprobare pentru acest pas? Da, aici a jucat un rol foarte important domnul Costel Avram, căruia îi mulțumesc și pe această cale. Dumnealui a făcut demersurile către apele române și da, am obținut aprobarea de a ne antrena acolo. Bă, că te antrenezi în fiecare zi aproape, ca să spun așa, chiar și când plouă, chiar și când îi frig. Da, noi am anunțat un program și ne ținem de program. Noi nu ne uităm după vreme, că dacă am stat să ne uităm după vreme, n-am mai face nimic. Deci condițiile de înot în canalul Mânecii pot fi mult mai severe decât ceea ce vedeți aici. Te antrenezi în condiții improprii, sper să traversezi până la urmă canalul. Da, bineînțeles. Mă bucur că, iată, o televiziune locală a venit să vadă locul acesta deosebit de important pentru mine, lacul Știurț, care joacă, va juca un rol deosebit de important în antrenament. Sigur, deci mă antrenez aici din 2 martie, rețineți, deci de aproape 2 luni mă antrenez, aproape la 2 zile odată vin și mă antrenez. Sigur, altfel n-aș fi capabil să traversez lacul de la Valea de Pești. Deci acum putem să vedem și ceva rezultate în urma antrenamentelor. După câteva ture prin apa rece ca gheața, tânărul din Petroșani a precizat că se simte pregătit pentru a ataca și lacul de la Valea de Pești. Cu atât mai mult cu cât a primit aprobările necesare pentru a face acest pas. Practica la unul din antrenamentele mele. Din punctul meu de vedere e ok și trebuie să fac lucrurile acestea, că altfel n-am să pot să reușesc. Drumul pentru a trece în not canalul Mânecii este lung, greu, anevoios, după cum puteți vedea. Deci această performanță inevitabil cere anumite sacrificii și eu mi le-am asumat. Încercarea de traversare în not a canalului Mânecii este programată pentru luna august. Pentru a reuși acest lucru, sportivul din Petroșani trebuie să străbată în not circa 40 de kilometri care despart Marea Britanie de continentul european. După succesul înregistrat de Paște, operatorii de turism din Valea Jiului se așteaptă ca și mini-vacanța de 1 mai să se situeze la aceleași cote. Mai exact, numărul turiștilor să fie egal cu cel înregistrat în zilele sărbătorilor pascale. Anul ăsta numărul turiștilor a fost mult mai mare. Solicitările au fost mari.
Nu prea am mai avut camere, nu am mai avut locuri să le vindem. Solicitările au fost mult mai multe peste așteptările noastre față de ceilalți ani, de ultimii ani. Având în vedere că și prețurile au fost foarte bune și oamenii au solicitat locuri în balneoclimaternice în Bulgaria, Turcia, chiar și Dubai am avut câteva locuri. Deci tot a fost bine anul ăsta, așteptăm și 1 mai să fie la fel. Pentru zilele libere de la începutul lunii viitoare, cei mai mulți turiști din Valea Jiului au optat pentru stațiunile balneoclimaterice din țară. Cereri au existat însă și pentru Grecia, Turcia sau Bulgaria. Avem solicitări multe, nu prea mai avem la intern prea multe camere, totul e ocupat. Mai căutăm câte o cameră, solicitările în continuare sunt mari. Prețurile, datorită faptului că prețurile sunt foarte mici anul ăsta, probabil de asta și turiștii au venit într-un număr cât mai mare. De altfel, la Paște am avut un grup foarte mare, în jur de 90 de persoane la Băile Felix, numai la un hotel, la hotel nu fără și termal. Am fi vrut să facem și de 1 mai, dar nu mai avem camere libere, așa că poate de Rusalii. Cine este doritor, îi așteptăm de Rusalii cu aceleași prețuri bune și condiții bune, la fel 3 și 4 stele, pornind de la 200 de lei de persoană. În ceea ce privește mini-vacanța de 1 mai, cel mai scump bilet valorează 618 euro și are ca destinație Dubaiul pentru o perioadă de 7 zile.